acesta, care a fost dedicat marelui nostru compatriot, marelui poet Dumitru Matkovski, e pe sfârșite și tocmai în octombrie am avut ocazia să comemorăm ziua nașterii poetului chiar la 20 octombrie cu această premieră, cu acest spectacol, Poet ca toți poeții sau poate mai poeti. Credem că va trece ceva timp până vom înțelege în profunzime opera complexă a poetului și dramaturgului Dumitru Matkovski. În acest an declarat Anul Dumitru Matkovski, s-au făcut multe încercări de a developa multiplele mesaje transmise nouă de către Dumitru Matkovski. În șirul evenimentelor culturale dedicate scriitorului se înscrie și spectacolul în premieră la Teatrul Ginta Latina. Montarea scenică poartă titlul Poet ca toți poeții sau poate mai poet. Spectacolul merită să fie văzut. Este un show muzical pe versurile poetului Dumitru Matkovski, care nu s-au mai cântat niciodată. Compozitor este Liviu Știrbu, Nicu Țărnă semnează regia, iar Tudor Țărnă este scenaristul și coregizorul spectacolului. Răbalnică inima bate încape și nu mai încape cu el. Necaz am pe viață, pe soartă necaz am fost. Nu mai scris. Niciun pas înainte. A noastră idee, cuvântul la noi. Când totul se cumpără. Totul se vinde! Așa. Se crede în harul mă prost. E prost. Viață, că tare nu-mi-e bine. Viață, că tare ești noapte fine. Viață, că tare ești noapte damă. Mă simt într-adevăr foarte onorat să interpretez sau nici nu știu cum să mă exprim, să trăiesc această personalitate, Dumitru Matkovski, o oră pe scenă. E o chestie foarte complicată și interesantă pentru mine ca și actor, din mai multe puncte de vedere, fiindcă a fost un om viu, deci nu e pur și simplu o dramaturgie a unui autor care personajele lui sunt inventate sau intuite. Aici, într-adevăr, a fost omul a existat în viață, oamenii îl țin minte, oamenii îl respectă foarte mult, poezia lui foarte cunoscută. Foarte multă lume care vine la spectacol l-au întâlnit pe stradă, l-au salutat, i-au spus bună ziua, cunosc gesturile lui fizice, gândurile, poate chiar și-au stat la vorbă pe stradă sau indiferent unde, într-o cafenea. Și din punctul de vedere e foarte complicat, fiindcă trebuie să ții cont de faptul că el chiar a fost o personalitate care a fost foarte cunoscută și apreciată și o responsabilitate enormă pentru mine. Și eu mă strădui să fac față. Noapte adâncă, În patima crucială, în vânt de stâncă, omule, de ce-ai trecut, când pe suflet te-au călcat, când ți-au spus să fii un altul și nu cel adevărat. Omule, de ce-ai răbdat și ți-ai zăurât în piept inima când ai aflat că ești redacret.
extraordinar, e ceva aparte, îl inspiră, trebuie să fie la nivel. Normal că mai am unde să cresc, e ceva deosebit. Starea lăuntrică și tot ce a trăit poetul, ceva ce merită să fie redat. Un pic de bunătate, oameni buni! Un pic ușor, ușor de bunătate! De bunătatea asta, astfel luni, coborătoare din imensitate! Și tu ești mai frumoasă, cu păr negru și lung. Și tu ești mai frumoasă, cu păr negru și lung. O gutuie pe masă, ca un zâmbet de prun. Albă-mi noaptea ce pleacă și vine, albă-i femeia de lângă mine, albă-i femeia de lângă mine, albă-mi noaptea ce pleacă și vine. Întreabă-mă, mai are rost să plâng, să cânt? Întreabă-mă unde am fost și nu mai sunt.